Voi credeți că suntem singuri în univers? Poate că extraterestrii nu comunică cu noi prin cercuri în lanuri de grâu, nu răpesc oameni pentru a-i studia și nu apar cu farfurile zburătoare pentru a apărea în ziare. Dar lăsând glumele la o parte, care sunt șansele să existe viață inteligentă în univers? Chiar dacă mâine un echipaj al unei civilizații extraterestre ar pleca spre Pământ, până vor ajunge, specia umană nu va mai exista. Haideți să descoperim câteva lucruri elementare posibilității existenței altor forme de viață din univers. În univers există aproximativ 200 de miliarde de galaxii. Fiecare galaxie poate conține de la 10 milioane până la 1 bilion sau chiar mai multe stele, orbitând în jurul unui centru de gravitație comun. Majoritatea galaxiilor conțin un număr mare de sisteme stelare, de clustere stelare și mai multe tipuri variate de nebuloase. Dimensiunea galaxiilor, cât și distanța dintre ele, este foarte greu de imaginat. Lumina ar avea nevoie de sute de mii de ani lumină pentru a străbate o galaxie, iar distanța între două galaxii este de milioane de ani lumină. Unele galaxii cuprind în structura lor și în alte galaxii mai mici, numite galaxii satelit. Având în vedere aceste numere astronomice, este foarte posibil să existe viață inteligentă și pe alte planete. Până acum, nu există nicio dovadă că extraterestrii au vizitat mica noastră planetă. Obstacolele unei civilizații extraterestre pentru a ne întâlni sunt foarte multe și mai mari decât un guvern de pe o mică planetă care ascunde dovezile. În primul rând, distanța e o mare problemă. Chiar și cea mai apropiată stea de noi, exceptând Soarele, se află la o distanță de 4,37 ani lumină, adică 37.000 de miliarde de kilometri. Dacă luminii Soarelui este necesară 8 minute pentru a ajunge pe Pământ, lumina altor stele din univers ar ajunge milioane de ani, ceea ce înseamnă că există șanse ca acele stele să nici nu mai existe măcar în momentul când le privim. Presupunând că pe o planetă ce orbitează în jurul unei astfel de stele există o civilizație foarte avansată, așa cum facem de obicei, chiar și dacă ar călători cu viteza luminii, distanța tot ar fi un impediment. Să presupunem că distanța nu ar fi o problemă, radiația cosmică reprezintă un alt obstacol. Cel puțin pentru noi, asta reprezintă un obstacol care ne împiedică să explorăm planeta Marte. Ufologii cred că nu ar fi un impediment și că datorită tehnologiei lor avansate, ar fi construit un scut pentru navă care să-i protejeze. Cum ne-ar putea găsi? Dacă o singură civilizație extraterestră ar fi cu mult mai avansată ca noi, iar fereastra de viață a planetei lor ar fi suficient de mare încât să aibă timp să-și dezvolte o astfel de tehnologie, ce șanse ar avea să ne găsească într-un univers atât de mare? SETI, instituția care caută semnale extraterestre, încă n-a descoperit nimic. Șansele sunt foarte mici datorită tehnologiei și a fondurilor limitate, dar și datorită faptului că nici nu știm ceea ce căutăm exact. Există zvonuri că extraterestrii ar fi depășit obstacole distanței, timpului, radiației, etc. și ar fi ajuns pe Pământ. După atâtea eforturi, ei ar fi plecat înapoi spre planeta lor, lăsând doar urme în lanurile de grâu și câteva poze sau filme ca dovezi pentru pământeni. S-ar strecura oare extraterestrii în grădina din spate pentru a face asta? Dacă o asemenea civilizație ar ajunge pe Pământ, probabil nu s-ar furișa, la fel cum nici noi nu am face-o. O asemenea întâlnire ar fi poate cel mai important eveniment din istoria întregii civilizații umane și probabil și a lor. Există oare o posibilitate să existe viață și pe alte planete? Din punct de vedere științific, se poate aproxima probabilitatea prin ecuația lui Drake. Ecuația lui Drake este utilizată pentru a estima numărul potențial de civilizații extraterestre din galaxia noastră. Este folosită în exibiologie și în proiectele de căutare a inteligenței extraterestre și a fost concepută de Frank Drake în 1961. Deși este mai mult o speculație, aproximarea ne arată că ar exista 10 civilizații capabile să comunice cu noi. În anul 2008, Voyager a fost al treilea obiect realizat de om care a reușit să iasă din sistemul nostru solar și să pătrundă în spațiul interstelar. Pioneer 10 și 11, lansate în 1972 și 1973, au transportat informații identificând timpul și locul originii lor pentru a putea fi găsite de alte civilizații în viitor. Voyager 1 și 2 a reprezentat un fel de capsula timpului cu scopul de a arăta povestea noastră și a altor civilizații extraterestre, conținând imagini, muzică, gânduri, dar și sentimente. Poate că nu vor fi descoperite niciodată sau poate vor fi descoperite prea târziu pentru noi. Conținutul înregistrărilor a fost ales de Carl Sagan și asociații săi, conținând 116 imagini și o varietate de sunete din natură. Au fost adăugate selecții muzicale din diverse culturi, salutări în 15 limbi și mesaje rostite de Jimmy Carter.
Colecția de imagini a cuprins atât ecuații matematice, cât și unități de măsură, sistemul solar și planetele sale, ADN-ul uman, anatomia umană și modul de reproducere. S-au inclus imagini cuprinzând diverse specii de animale, insecte, peisaje sau arhitecturi. Unele imagini conțin indicații despre compoziția chimică și toate unitățile de măsură folosite în imagini sunt definite folosind referințe fizice care sunt foarte probabil aceleași oriunde în univers. Civilizația umană a depus toate eforturile pentru a contacta alte civilizații extraterestre. Chiar și așa, datorită distanței foarte mari, șansele ca o astfel de civilizație să ne contacteze în timpul potrivit, în locul potrivit, cu o interpretare corectă a datelor trimise, cu o tehnologie suficient de avansată și cu posibilitatea de a călători până la noi, să ne întâlnească, sunt foarte mici. Primul contact cu o civilizație extraterestre ar fi fără îndoială cel mai important eveniment din istoria umanității. Undele radio emise în spațiu, încă de la prima difuzare a emisiunilor TV sau radio, ar putea fi ascultate undeva, cândva, departe în univers. În prezent încercăm să căutăm modalități de a ne depăși pe noi înșine, motivate de minunile ce inspiră miturile și legendele umanității, precum cerurile sau Valhalla. Voi ce credeți despre acest lucru? Lăsați în comentarii părerile voastre și până data viitoare vă salut!